Salutare dragilor! Bine ați revenit la un nou video Dolce Far Verde. Pentru că au fost foarte multe cereri, astăzi vă voi prezenta ce mănânc eu într-o zi. Este vorba despre un meniu vegan, de post, cum vreți voi să-l numiți. Un meniu ușor, simplu de preparat, pentru că nu îmi place să mă complic foarte mult în bucătărie. 3 mese delicioase, colorate, pline de vitamine și nutrienți. Vom începe, bineînțeles, cu micul dejun. Voi prepara un terci de ovăz, un porridge, adaug pe foc 60 de grame de fulgi de ovăz, 100 de ml de apă și 200 de ml de lapte de caju preparat în casă, homemade. La prepararea terciului puteți folosi doar apă sau laptele vegetal preferat. Amestecăm bine. Între timp, voi adăuga și pudră proteică, aceasta pe care o folosesc are aromă de ciocolată neagră. Este pudra proteică de la Vivo Life, o pudră proteică preparată din ingrediente integrale naturale presate la rece. Voi adăuga și pudră de maca, tot de la Vivo Life. Este bogată în vitaminele B, zinc, fier, crește nivelul energiei în mod natural și ce mi se pare mie foarte important este că susține sănătatea echilibrului hormonal. Amestec bine, timp de 1-2 minute. Fiți atenți pentru că fulgii de ovăz vor absorbi foarte repede lichidul. Bineînțeles că un terci de ovăz reușit este acela pe care îl vom îmbogăți cu toppingurile preferate. Nuci pecan, fistic, cacao nips, feliuțe de banană și feliuțe de mango proaspăt. Ce pot să spun este că a fost un deliciu, un mic dejun sănătos și un desert în același timp. Dacă doriți să testați pudra proteică de la Vivo Life, vă pot ajuta cu un cod de discount Dolce Far Verde 7 pentru 7% discount la comanda finală. Pentru prânz voi pregăti o salată cu linte și sfeclă. Voi adăuga rucola, baby spanac, valeriană, dar liniștiți că nu are efectul de somnolență, bucățele de castravete, roșii sherry, ardei capia roșu, porumb, linte neagră, fiartă, simplu, cu puțină sare, jumătate de avocado pentru grăsimile acelea super sănătoase, măsline, voi adăuga și semințe de cânepă pentru un adaos de proteină, semințe de dovleac pentru un extra crunch. Dressingul este compus dintr-o sfeclă mică sau jumătate de sfeclă medie, sucul de la jumătate de lămâie, o lingură de ulei de măsline extra virgin și 2 linguri de pastă de susan, cunoscută și sub numele de tahini. Ce am uitat eu să adaug aici este un vârf de sare, puteți adăuga după. Și vrum, până ce obținem o pastă cremoasă, roz, super delicioasă, după cum se observă și aici. O voi adăuga peste salată. Culorile sunt absolut demențiale, iar gustul yum. Pentru cină am pregătit un risotto cu ciuperci. Am folosit ciuperci King Oyster, care au o aromă super bună. Le voi tăia în feliuțe, apoi în cubulețe, pentru a le adăuga peste risottoul meu. Dacă doriți, puteți folosi ciuperci champignon sau doar ciuperci oyster. Eu am folosit jumătate. Le voi tăia în cubulețe și pe acestea. Iar apoi, într-o oală, adaug 2 linguri de ulei de măsline extra virgin, o ceapă tăiată cu bulețe, o voi căli timp de 1 minut 2 până devine translucidă, iar apoi adaug orezul de risotto. Acesta este un orez tip arborio, un orez special, bogat în amidon, care se va umfla, va absorbi foarte mult lichid. Călesc timp de 1 minut 2 și orezul, iar apoi încep și adaug ușor câte un polonic de supă de legume. Supă de legume pentru că este un risotto veggie și las ca orezul să absoarbă lichidul. Iar apoi ușor mai adaug câte un polonic, amestec iar, aștept ca orezul să absoarbă lichidul și tot așa. După cum se poate observa, acesta absorbă lichidul destul de repede, așa că stați cu ochii pe el. Mai adăugăm un polonic de supă de legume, amestecăm, iar spre final, după vreo 10 minute, 15, adăugăm și ciupercile tăiate în prealabil, amestecăm bine, mai adăugăm un polonic de supă
Tot procesul acesta durează aproximativ 20 de minute, dar credeți-mă că merită. Risottoul este absolut delicios. Adaug o linguriță de sare și piper, amestec foarte, foarte bine pentru a îmbina toate aromele și pentru că este un risotto veggie, voi adăuga fulgi de drojdie inactivă pentru acel gust ușor de brânză. În mod tradițional se adaugă parmezan. Și cam atât. Voi adăuga risottoul pe un platou. Am păstrat câteva ciupercuțe pe care le-am călit separat, așa ca și decor. Ce pot să vă spun este că risottoul de ciuperci este un fel de mâncare absolut delicios, cremos și foarte sățios. Dragii mei, eu sper că v-au plăcut cele 3 rețete, sper că am reușit să vă inspir. Aștept comenturile voastre în secțiunea de comentarii de mai jos și nu uitați, dacă vă plac rețetele și vreți să fiți la curent cu toate noutățile din bucătăria Dolce Far Verde, dați click pe subscribe și pe clopoțelul de lângă pentru a primi notificări de la mine. Cu drag, Flo!